ajungem dintr-o dată, nu mai sunat, a plecat, voia să plece acasă, da, nu voia, a fost un haos. N-am înțeles absolut nimic din ce s-a întâmplat. Pur și simplu nu am înțeles. Într-un moment să spun un dejador și nu știu, pentru că nu știu ce s-a întâmplat cu el. A fugit deodată, nu știm ce se întâmplă, nu știm unde s-a dus, a plecat deodată, a fugit, nu știm nici noi cum să ne comportăm cu el. Este un pic bipolar, adică faptul că fugi de lângă echipa ta, faptul că nu dai nicio explicație și toți te căutăm de nebuni, asta denotă că este ușor instabil și probabil ceva se întâmplă cu el. O să aflăm în curând, asta este, vedem ce se întâmplă. Începem seara Consiliului Tribal. Bună seara! Bună seara, domnule. Seara faimă. Și acest unul dintre voi cu părere de rău este Jador. Jador, ce s-a întâmplat? Sunt doar supărat, am o zi proastă. Dacă dumneavoastră ați înțelege că e clar o chestie care chiar mă deranjează, nu dacă plec de nebun așa. Deci ce vreau eu să vă anunț pe toți concurenții All Stars, acest show al nostru pe care știți foarte bine că îl iubește o Românie întreagă, din interiorul granițelor, din afara granițelor, sunt foarte, foarte mulți în națiunea Survivor România. E un show iubit tocmai pentru că are rigori, are disciplină, are un regulament. Eu zic așa, în acest moment, tu, concurent Jador, la Survivor All Stars, vei părăsi competiția și vei fi descalificat. I love. De acord. De acord. Hai, încântat. N-aș nimic, nu mi-e secret.